partea cu cei doi țâmburuci ai cutiei diferențialului trebuie să vină pe dedesubt. Ridicăm puțin ansamblul. Ok. Iar partea superioară, să nu uităm și de acest ansamblu montat, care trebuie să vină aici, cu o cruce de asta universală și un, cum îi spune, de la braț cardanic, ceva. Carcasa inferioară și fixați piese cu ajutorul la două șuruburi. Carcasa superioară. Bun. Cam așa. Arată bine. Și cu șuruburi BM. Șuruburile BM. Mi se pare oarecum ciudat cum stă acest diferențial în aer, practic. Stă în aer fixat doar de acești suporți ai diferențialului. Ceea ce e foarte tare și interesant. Bun. Să vedem cum facem ca să ne fixăm bine de tot. Ceva nu e în regulă pentru că nu stă cum trebuie. Acum e ok. Și putem strânge. Bun, voi ce părere aveți? Cum e treaba aici? Îmi place maxim, e foarte interesant chiar. Și nu știam că așa funcționează aceste sisteme de diferențiale. Deci, în final, s-a fixat destul de bine acest diferențial față. Sunt mulțumit, foarte mulțumit chiar. Și acum cred că începem să montăm motorul pe toată treaba asta. Să trecem în următor. Urmează să montăm motorul pe ce am lucrat până acum. Mamă, cât de complicată e treaba. Mi se pare mult mai complicat decât la Dacie. Părerea mea. Și acum cardanul trebuie intrat aici, fixat, frumos, pe diferențialul față. Bun, sper să se vadă. După ce montăm asta, o să trebuiască să montăm așa. Și cam așa arată. Wow! Ce construcție impresionantă! Ok, să vă arăt și așa. Deci, chiar e impresionant cât am lucrat până acum și ce am realizat. Foarte robust, foarte mare și ok, să trecem la treabă. Mai întâi de toate, nu știu exact cum o să procedăm cu cardanul de dedesubt care trebuie fixat în șuruburi. Unde sunteți? Șurub. Nu scrie. BM. Ok. BM să fie atunci. Bun. E bine că să învârtesc, știți? Deci o să montăm întâi motorul. După care o să montăm și acel braț al cardanului pe partea aceasta. Pentru că se învârtește, iar asta o să ne ușureze munca foarte, foarte tare. Vom monta întâi un șurub aici, după care învârtim
și montăm și un șurub aici. Foarte, foarte tare. Bun. Cumva să luăm cele două șuruburi. BM. Ups. Nu faceți prostii, vă rog. Trebuie să se alinieze motorul și cu acest suport frontal al motorului pe care l-am montat. Ok. Cu foarte mare grijă. Motorul pare că va sta în 3 șuruburi. Sper să fie suficient. Ok. Șurubul numărul 2. Ok. Și șurubul numărul 3. Aici în față. În acel suport, dacă vă amintiți, când mi s-a rupt gămălia șurubului, în regulă. Pare să fie în regulă. Prindeți foarte, foarte puțin. Unde să vă arăt? Aici. Prindeți foarte puțin. Rotiți, prindeți și aici. Și după ce se încheagă tot sistemul ăsta, o să strângem mai bine. Bun, băieții, avem un cardan absolut funcțional. Am luat fiecare șurub de pe această cruce universală și împingeam cu degetul și pe partea cealaltă înșurubam. Toate sunt strânse foarte bine acum. Aici oricum erau strânse. Deci totul e cum trebuie. Bombă. Cardanul e fixat. Față. Diferențialul față e fixat foarte bine. Totul e fixat foarte, foarte bine și sunt foarte mulțumit de ce s-a întâmplat până acum aici. Deci super, super, super tare. Îmi place mult de tot. Sper că se vede și la cameră. Și acum trecem la numărul 18. Să vedem ce avem în numărul 18. Încă un cardan. Ceva la direcție și un braț de ceva. Care ar trebui să fie brațul stâng al direcției. Bun. Deci începem și montarea ansamblului de direcție. Bun. Ușor. Bun. Ce avem? Cum avem? Bun, trebuie să mai montăm o de asta. Cu o cruce universală, șurubelele le avem aici. Wow, ia uitați ce pachetel ne-a dat. Un pachetel mic de tot. Cel mai mic de până acum. Ăsta trebuie ținut foarte bine seama. Trebuie avut grijă de el. Bun, am montat crucea universală pe cardanul stânga, față. Și acum cu un șurub KM montăm această mică tijă pe articulația direcției stânga față. Bun. Come on. Cam așa. După care trebuie să luăm axul lui butucului, adică acesta, și să-l fixăm cumva. Are și un țâmburuc de ghidaj.
ceea ce mie îmi place foarte tare, ori de câte ori o chestie are așa, și cu șurub BM. Clasicul BM care le îmbină pe toate. Cam așa trebuie să arate. Bănuiesc că trebuie să montăm mai acum chestia asta. Corect. Da. Tot cu șurub BM. Atenție mare că această parte este din plastic, deci să nu forțați prea serios. Gata și sistemul acesta. Pasă să fixează roata. Pare destul de țeapănă, să zic. Și avem și cardanul, care o să trebuiască să se fixeze de cardanul stânga, nu? Cauciuc, cardanul stânga față. Stânga față, adică